Bine ați venit la Fabrica de Bere Efes Moldova! Am plăcerea să fiu ghidul dumneavoastră în prima etapă a vizitei. O călătorie virtuală prin lumea berii. Să începem cu definiția. Berea este o băutură slab alcoolică compusă din 3 ingrediente: apă, malț și hamei. Cuvântul bere provine de la germanul bier. Unde a apărut berea? Nu știm sigur, dar iranienii spun că prima bere au băut-o ei. Cele mai vechi urme de bere au fost descoperite în Tepe, în vechea Mesopotamie, astăzi Iranul de Vest. Vârsta lor? 6.000 de ani. Pe continentul nostru se pare că meșteșugul și bucuria berii au fost răspândite de greci. Dar istoricii susțin și varianta în care triburile germanice și celtice sunt de fapt responsabile de apariția berii. Ce știm sigur este că un moment crucial în istoria berii are loc în 1516, când Wilhelm al IV-lea, duce de Bavaria, atestă legea purității berii, Reinheitsgebot. Conform acestei legi, pe care producătorii de bere încă o respectă, la producerea berii pot fi folosite doar 3 ingrediente: apă, hamei și malț. Prima fabrică de bere din Chișinău a fost construită în 1873, ea fiind străbunica fabricii de astăzi. Producția de bere ia avânt însă odată cu mutarea și reconstrucția fabricii în 1972. În anul 2003, compania Vitanta Intravest intră în familia producătorului multinațional Efes Beverage Group, iar fabrica este reconstruită și reutilată cu echipamente și tehnologii moderne pentru o bere mai bună, de nivel internațional. Hai să vorbim despre cea mai iubită bere a Moldovei, Chișinău. Chișinău este berea care respectă vechea lege germană a purității berii. Berea Chișinău este creată din 3 ingrediente: apă, malț și 2 tipuri de hamei. Ea se produce în 4 etape principale: brasajul malțului, fierberea cu hamei, fermentarea și maturarea mustului și nașterea berii propriu-zise. Malțul este măcinat, apoi amestecat cu apă special tratată și filtrată. Produsul obținut în urma măcinării malțului, numit plămadă, se filtrează, devenind must de bere. Mustul fierbe împreună cu hameiul sub formă de granule. Acesta împiedică dezvoltarea bacteriilor și conferă berii gustul plăcut amărui și aroma specifică. Al 2-lea tip de hamei se adaugă la finalul fierberii și are rolul de a-i păstra aroma bogată. Știați că hameiul este mai scump decât aurul? Într-o sticlă de bere Chișinău se află echivalentul în hamei a 0,18 grame de aur. După fierbere, mustul este limpezit și răcit până la temperatură de fermentare. Acesta prinde culoare și începe să se transforme în bere adevărată sub acțiunea drojdei de bere. Drojdia participă la fermentarea mustului, îmbogățindu-l cu vitamine și microelemente. Pentru fermentare e nevoie de timp și temperatură stabilă ca să obținem așa numita bere tânără. Apoi urmează procesul de maturare. Aici berea se limpezește, iar gustul ei devine complet. Berea proaspăt născută trece apoi printr-o serie de teste de calitate, analize chimice și microbiologice complexe, urmate de filtrare. Stocată întâi în forfase, berea este apoi îmbuteliată, în butoaie metalice speciale, în PET, sticle și cutii de aluminiu, după care urmează și pasteurizarea, pentru siguranța alimentară a berii. Iar la final are loc despărțirea. Deși berea este creația noastră, despărțirea nu este tristă. Ne bucurăm de fiecare camion care iese pe poarta fabricii, pentru că știm câtă bucurie aduce un pahar de bere bună, rece și proaspătă. O bere plină de viață este un izvor nesecat de optimism. Vă poftesc acum la turul fabricii noastre și vă aștept la final să gustăm împreună o bere bună și cu adevărat proaspătă, creată pe gustul dumneavoastră. Și încă ceva. Știați că berea Chișinău este pe placul multor jurii la concursurile internaționale? Cea mai recentă recunoaștere a calității berii produse de noi sunt cele 3 medalii de aur primite la Mont Selection 2015. Așadar, bine ați venit acasă la o vedetă de talie mondială!